Seara. Acum trei zile ne întâlneam în aceeași formație, aproximativ, mai avem câțiva absenți, și marcam debutul Olimpiadei de Educație Tehnologică, faza națională. Sigur că starea noastră era alta, aveam emoții, și noi și dumneavoastră, noi ca organizatori, dumneavoastră ca participanți, avem emoții și speranțe. Bineînțeles că aceste zile care au trecut și în care ați avut posibilitatea să arătați ce puteți, au și definitivat rezultatele. N-a fost ușor, comisia a avut o misiune destul de grea, sperăm să nu fi produs prea multe dezamăgiri, pentru că, așa cum am spus și atunci, indiferent de rezultat, noi avem de câștigat. Noi, elevii, noi, profesorii care muncim alături de ei, noi, organizatorii, deci toată lumea. Și atunci să privim cu optimism, să sperăm în rezultate mai bune, întotdeauna este loc și de mai bine, și pentru noi, chiar pentru organizatori, și pentru dumneavoastră, și mai ales pentru copii, care au potențial nelimitat, poate exagerez, dar oricum, care pot foarte mult dacă sunt impulsionați și vegheați cu grijă. Eu vă mulțumesc pentru participare, vă mulțumesc pentru faptul că n-am avut niciun fel de problemă și sper din tot sufletul că am reușit să fim gazde bune. Dorința noastră asta a fost. Dacă am reușit sau nu, dumneavoastră puteți aprecia. Noi sperăm că am reușit. Vă mulțumesc încă o dată. Felicit absolut toți copiii, toate cadrele didactice pentru ceea ce au făcut până acum, pentru rezultatele pe care le-au obținut și am speranța că ne vom mai întâlni și în alți ani. Vă mulțumesc și felicitări! Bună seara și bine ați venit la noi și bine ne regăsim și la acest eveniment important, cel legat de premiere. Vreau să vă spun că premiile în sine au fost practic dublate prin sprijin financiar realizat, prin sponsorizarea de către colegii de la Arii Liceului Tehnologie din Liceele Tehnologice și Colegiile Tehnologice, astfel încât la premiul întâi aveți un premiu de 3 milioane de lei, la premiul 2, 2 milioane, la premiul 3, 1 milion și jumătate, mențiunea 1 milion și pentru, avem și premii speciale. Sunt rezultate foarte bune, din păcate regulamentul prevede doar 10% cel mult numărul de mențiuni, ca atare am căutat noi să compensăm situația în sine cu premii speciale, fiecare premiu special cum sunt într-o punguță cu suveniruri de la Călăraș. Am dat și 24 de premii speciale. Am să dau cuvântul doamnei președinte de comisie să vă prezinte premiile și mențiunile în ordine pe clasă. Ia să vedem asta. Merge. Am să vă rog. Bună seara și bine ați revenit în această sală. De data asta sper că fără emoții prea mari sau din contră. Emoții sunt, copii? Da. Sper că v-ați simțit bine, așa cum vă spuneam acum trei zile, că ne dorim cu toții să vă simțiți bine în orașul nostru. Cum a fost? A fost bine, mă bucur. Felicitări vouă tuturor, felicitări profesorilor, felicitări membrilor comisiei și tuturor celorlalți care au ajutat la buna desfășurare a acestei olimpiade. Și ca să nu mai ținem prea mult suspansul, să începem să dăm citire câștigătorilor. Se acordă mențiune elevei Enciu Andreea Elisa, din clasa 5-a, Colegiul Național Alexandru Ioan Cuza, din localitatea Galați. Să
se acordă mențiune elevului Budu Dorin Ionuț, clasa a 5-a, școala gimnazială George Voisan, din localitatea Amara, județul Ialomița. Se acordă mențiune elevei Stana Nicola Cristiana, clasa a 5-a, Colegiul Național Pedagogic Câmpul Lung, județul Argeș. Se acordă mențiune elevei Necula Andreea Teodora, clasa 5-a, școala gimnazială din Pucioasa, județul Dâmbovița. Am terminat cu mențiunile, trecem la premiul 3. Premiul 3 se acordă elevei Ariton Ioana Adriana, clasa 5-a, școala gimnazială Principesa Margareta din București. Premiul 2 se acordă elevului Lefterache Alexandru Gabriel, clasa 5-a, școala gimnazială Alexandru Curentu, Tulcea, județul Tulcea. Premiul 1 se acordă elevei Alexandru Maria, clasa 5-a, școala gimnazială, numărul 17, București. Trecem la clasa a 6-a. Se acordă mențiune elevului Dumitrescu Viorel Nicolae, școala gimnazială Nicolae Titulescu, Călăraș, județul Călăraș. Așa. E colegul tău. Se acordă mențiune elevei Toma Emilia Gabriela, clasa a 6-a, Colegiul Național Petru Rareș, Piatra Neamț, județul Neamț. Se acordă mențiune elevei Echimescu Teodora Cosmina, clasa a 6-a, școala gimnazială numărul 1 din localitatea Râmnicu Sărat, județul Buzău. Mențiune elevei Țepeșana Maria, clasa 6-a, școala gimnazială numărul 10 din localitatea Bacău, județul Bacău. Se acordă mențiune elevei Popa Valentina Claudia, clasa 6-a, școala gimnazială Principesa Margareta din București. Ultima mențiune de la clasa 6-a merge către elevul Popa Vlad de la Colegiul Emil Racoviță din Brașov.
anul 3, la clasa 6, se acordă elevei Goga Andreea, Liceul Matei Basarab, Craiova, județul Dolj. Premiul 2 merge la elevul Andone Miruna Cristina, Colegiul Național din localitatea Galați, județul Galați. Premiul 1 pentru clasa a 6-a se acordă elevei Cârlugea Ioana Daiana, școala gimnazială numărul 3, Slobozia, județul Ialomița. Mențiune, clasa a 7-a se acordă elevei Faur Lidia, școala gimnazială Nicolae Iorga, Sibiu, județul Sibiu. Acordă mențiune elevei Baltac Sabina Ioana, clasa a 6-a, școala gimnazială numărul 1, Mangalia, județul Constanța. Se acordă mențiune elevului Vârban Ionică, clasa a 7-a, școala gimnazială Târnova, din localitatea Târnova, județul Caraș-Severin. Elevul Chiva Alexandru Ion primește mențiune, este de la școala gimnazială numărul 97 din localitatea București. Și dă mâna mai bărbătește așa, da? Mai încrezător. Premiul 3 merge la elevul Ilie Damaris, școala gimnazială numărul 5, Petrița, județul Hunedoara. Se acordă premiul 2 elevei Ion Elena Cristina, școala gimnazială Nicolae Titulescu, Călăraș, județul Călăraș. Iar premiul 1 merge în județul Vâlcea, mai precis în Râmnicu Vâlcea, Pârvulescu Andrei, Colegiul Național Mircea cel Bătrân. Trecem la clasa 8-a. Se acordă mențiune elevului Stan Cosmin Eduard, școala gimnazială numărul 133 din București. Acordă mențiune elevului Perianu Nicu Gabriel, școala gimnazială Grigorie Teologu, Galați, județul Galați. De asemenea,
examen se acordă mențiune elevei Neagua Dina Emilia și Nicoleta. Uite că am găsit pe cineva cu numele mai lung decât al meu, că eu am o problemă, că am un nume foarte mare. De la școala gimnazială George Vâlsan, Amara, județul Ialomița. Premiul 3 se acordă elevului Șerban Mario Robert de la școala gimnazială Nicolae Titulescu, Călărași, județul Călărași. Premiul 2 merge în județul Vâlcea și se acordă elevului Costache Vlad Ioan, școala gimnazială Ion Gheorghe Duca. Premiul 1 se acordă elevului Ionescu Alexandru Ionuț, școala gimnazială Tudor Blagojevski, Pitești, județul Argeș. După cum vă spunea și domnul inspector Peicu, sunt și o serie de diplome ca și premii speciale pentru participanții la Olimpiadă. Se acordă premiu special elevei Luț Maria din Timișoara. Se acordă premiu special elevei Sovonea Alexia Ana Maria, școala gimnazială Andrei Șaguna Deva. Premiu special elevei Țacu Iulia Petruța de la Liceul Teoretic Tudor Vladimirescu Drăgănești Olt. Se acordă premiu special elevei Souca Daria, școala gimnazială Nicolae Iorga Sibiu. Sper că am pronunțat corect. Se acordă premiu special elevului Stănculescu Robert Constantin, Colegiul Național Mircea cel Bătrân, Râmnicu Vâlcea. Pentru clasa a șasea, se acordă elevei Dumitru Maria Cătălina, școala gimnazială numărul 1 Mogoșoaia. Se acordă premiu special elevei Negura Andrada Mădălina, liceul teoretic din Arad. Acordă premiu special elevei Grecu Andreea Cosmina, școala gimnazială Oprea Iorgulescu, Câmpul Lung. Acordă premiu special elevului Angheluș Ionuț Vlad, Liceul Tehnologic din Belcești.
se acordă premiul special elevei bune Ana Maria, școala gimnazială numărul 5, Râmnicu Vâlcea. Se acordă premiul special elevului moldovan Cristian, școala gimnazială Dacia, Târgu Mureș. Se acordă premiul special elevei Partenia Andreea, școala gimnazială Păunești. Se acordă premiul special elevei Preda Cristina Mihaela, liceul Tudor Vladimirescu, Drăgănești Olt. Se acordă premiul special elevei Marinescu Iulia Oana, școala gimnazială din Timișoara. Școala gimnazială din Timișoara. Se acordă premiul special elevei Năstasia Adelina, școala gimnazială din Frățăuții Noi. Clasa a șaptea se acordă premiu special elevei Paraschiv Irina, Colegiul Național Constantin de Grigalați. Se acordă premiul special elevului Jijie Marian Dumitru, Liceul Tehnologii Mihai Eminescu, Dumbrăveni, Suceava. Premiul special se acordă elevei Zamfir Ciobanu Alina, școala gimnazială Sfântul Dumitru, Craiova. Premiul special se acordă elevei Andreica Andreea, de la școala gimnazială Andrei Șaguna din Arad. Clasa 8-a, premiul special se acordă elevei Gheorghiu Anca Teodora, școala gimnazială numărul 7, Reșița. Special se acordă elevului București Mariu, școala gimnazială Vasile Alexandri Vaslui. Premiul special se acordă elevei, sper să văd bine aici o mică mă.
Sibișanu Cătălina Ioana. Școala gimnazială Elena Doamna Tulcea. Mai a fugit și pe sub, pe diplom. Premiul special se acordă elevei Peștean Diana Nicoleta, școala gimnazială Corneliu Popescu Zalău. Și ultima diplomă pentru premiul special se acordă elevei Bană Elena Alexandra, școala gimnazială Maneciu Pământeni. N-a fost ușor, dar sper că am creat o stare de bine. Pentru că, repet, până la urmă cu toții suntem premianți. Și spun că n-a fost ușor pentru că am avut o responsabilitate și, de fapt, această responsabilitate a fost pe umerii Comisiei de Evaluare din cadrul Olimpiadei. Ca organizatori, noi ne-am gândit să acordăm și niște diplome de excelență, alături de mulțumirile noastre pentru tot efortul depus. Se acordă doamnei șef lucrări, doctor inginer Denisa Carmen Jilăveanu Ciurinaru, președintele Comisiei Centrale, diplomă de excelență, cu mulțumirile noastre. Și de asemenea și o diplomă de participare. E bună așa. De asemenea o diplomă de excelență doamnei profesor inginer Bianca David, președintele executiv al Comisiei Centrale. La fel, cu mulțumire. Diplomă de excelență doamnei profesor inginer Stella Olteanu, vicepreședinte al Comisiei Centrale. Diplomă de excelență doamnei profesor inginer Gica Roșu, membru în Comisia Centrală. De excelență, doamnei profesor inginer Ana Cuțanu, membru în Comisia Centrală. Diplomă de excelență, doamnei profesor inginer Lili Ciurlin, membru în Comisia Centrală. De excelență, doamnei profesor inginer Matei Paulina, membru în Comisia Centrală. Diplomă
diplomă de excelență doamnei profesor inginer Mihaela Stângu, membră în Comisia Centrală. Diplomă de excelență domnului profesor inginer Ștefan Covaci, membru în Comisia Centrală. Doamnei profesor inginer Doina Drăgulina, membru în Comisia Centrală, diplomă de excelență. Diplomă de excelență doamnei profesor inginer Magdala Dache, membru în Comisia Centrală. Doamnei profesor inginer Simona Prigoianu, membru în Comisia Centrală, diplomă de excelență. Domnului profesor inginer Eugen Tămășan, membru în Comisia Centrală. Diplomă de excelență doamnei profesor inginer Ileana Frunzaru, membru în Comisia Centrală. Diplomă de excelență doamnei profesor inginer Viorica Manolache, membru în Comisia Centrală. Domnul profesor inginer Viorel Jurcă, membru în Comisia Centrală. Diplomă de excelență. Doamna profesor inginer Mocanu Marinela, membru în Comisia Centrală. Doamnei profesor inginer Lavinia Ilina, membru în Comisia Centrală. Doamnei profesor inginer Valeriana Mihaela Popescu, membru în Comisia Centrală. Doamna profesor inginer Mihaela Lisenche, membru în Comisia Centrală. Doamnei profesor Irona Sabo, diplomă de excelență, traducător în Comisia Centrală.
diplomă de excelență și pentru organizatori, până la urmă. Doamnei profesor Eufrosina Amza, inspector școlar general adjunct Inspectoratul Școlar Călăraș, noi începem. Pentru mine nu mai citesc. Domnului profesor inginer Aurel Peicu, inspector școlar de specialitate pentru învățământe universitar și așa mai departe. Împreună. Da. Domnului profesor Nicolae Micescu, inspector școlar de specialitate pentru proiecte educaționale. E ocupat în proiecte. Doamnei profesor Melania Vulpoiu, inspector școlar de specialitate pentru educație permanentă. Și diplomă de excelență, doamnei profesor Camelia Croitoru, director Casa Corpului Didactic Călăraș. Eu vă mulțumesc pentru răbdare, dar sunt bune și aceste diplome.